Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Declarația lui Halil Ibrahim din ajunul zilei mamei a surprins atât pe urmăritorii săi, cât și presa. Actorul, cunoscut pentru discreția sa în chestiuni personale, a dezvăluit că decizia sa de a se căsători nu a fost un impuls romantic, ci o promisiune făcută din dragoste pentru fiul său. Cuvintele sale au mișcat rapid publicul, care a văzut în el nu doar un artist, ci și un tată profund devotat. În mijlocul unei serii speciale dedicate mamelor, Halil Ibrahim a rostit o frază care a devenit virală. M-am căsătorit pentru fiul meu. În acea noapte, actorul nu a jucat niciun rol, dar și-a deschis inima cu o onestitate dezarmantă. Ani de zile, Halil Ibrahim evitase să vorbească despre viața sa privată, menținând o aură de mister care îl diferenția de restul. Totuși, ceva s-a schimbat odată cu sosirea fiului său. Acea mică ființă, a cărei existență a fost ținută secretă mult timp, a fost catalizatorul unor decizii pe care Halil Ibrahim nu credea niciodată că le va lua. Paternitatea l-a transformat, l-a pus în fața unor noi responsabilități și l-a obligat să privească viața dintr-o perspectivă diferită. Decizia de a se căsători a făcut parte din acel nou drum. Halil Ibrahim a explicat că nu a fost o decizie ușoară și niciuna luată cu ușurință. Relația sa cu mama copilului său trecuse prin mai multe etape, unele mai turbulente decât altele. Dar, privindu-și fiul și gândindu-se la viitorul pe care voia să-l construiască pentru el, știa că trebuie să facă acel pas. Nu era vorba despre formalități sau aparențe, ci despre construirea unui mediu stabil în care fiul lor să poată crește fără nicio îndoială cu privire la dragostea părinților săi. Merita ceva mai puternic decât promisiuni deșarte, spuse ea, cu vocea frântă. Cei prezenți la eveniment nu au putut să nu fie mișcați de cuvintele sale. Halil Ibrahim nu a vorbit ca o celebritate, ci ca un om care învățase să acorde prioritate esențialului. Maternitatea și paternitatea, a spus el, nu ar trebui separate de mândrie sau de răni vechi. Promisiunea sa de ziua mamei a fost, într-un fel, o ofrandă adusă iubirii care l-a unit cu fiul său și cu femeia care l-a adus pe lume. Deși nu a dezvăluit nume sau detalii intime, emoția din ochii ei a vorbit mai mult decât orice titlu de ziar. De când fiul său a intrat în viața lui, Halil Ibrahim a mărturisit că s-a schimbat profund. Înainte, faima și cariera îl acaparau complet, dar acum totul se învârtea în jurul acelei mici ființe. Prioritățile fuseseră reordonate, iar viziunea ei despre dragoste, angajament și familie se extinsese. Faptul că sunt tată m-a învățat să iubesc din alt loc, a mărturisit el, în timp ce din public se auzeau suspine. Era evident că acest copil își readusese totul la realitate. Reacția pe rețelele de socializare a fost imediată. Fanii din întreaga lume au început să împărtășească mesaje de susținere, admirație și tandrețe față de Halil Ibrahim. Hashtagul cu numele ei a devenit un trend, însoțit de inimioare și mesaje de încurajare. Mulți au subliniat curajul de a vorbi atât de sincer într-o industrie care ascunde adesea umanitatea în spatele sclipiciului. Pentru mulți, Halil Ibrahim nu mai era doar un actor talentat, ci și un om admirabil. Dar nu totul a fost emoție conținută. Declarația a readus la viață și întrebări cu privire la identitatea mamei copilului său. Deși Halil Ibrahim a refuzat să ofere nume, privirile s-au îndreptat imediat către personaje din trecut cu care fusese asociat. Cel mai menționat a fost, încă o dată, Slatircoglu. Speculațiile au fost reaprinse, alimentate de cuvintele actorului și de istoria pe care cei doi au împărtășit-o cu ani în urmă. Totuși, Halil Ibrahim a preferat să lase trecutul mut.
Adevărul este că, dincolo de speculații, Halil Ibrahim a spus clar că prioritatea lui absolută era fiul său. El a declarat că ar face orice pentru el, chiar și decizii care ar putea părea pripite altora. Căsătoria lor, deși neașteptată pentru mulți, a fost mai degrabă un act de dragoste părintească decât o uniune tradițională. Vreau ca fiul meu să știe într-o zi că am făcut tot ce mi-a stat în putință pentru el, a concluzionat el ferm. Publicul a izbucnit în aplauze. Presa s-a grăbit să facă știrea pe prima pagină a ziarelor. Unii au pus la îndoială motivația din spatele căsătoriei, în timp ce alții au sărbătorit gestul ca pe un act de maturitate. Părerile erau împărțite, dar ceea ce nimeni nu putea nega era sinceritatea cu care Halil Ibrahim și-a împărtășit povestea. Era clar că luase o decizie curajoasă, departe de spectacol și concentrat pe viața reală. Un act neobișnuit într-o lume în care totul pare programat pentru flash-ul. Halil Ibrahim, la rândul său, și-a continuat agenda profesională fără a schimba niciun cuvânt din ceea ce spusese. Nu a făcut nicio încercare să corecteze interpretările sau să-și atenueze afirmațiile. Pentru el, mesajul său era complet. Promisiunea făcută de ziua mamei se împlinise, nu pentru public, ci pentru inima fiului ei. Restul, a spus el, a fost doar zgomot. În zilele care au urmat, mulți fani și-au împărtășit propriile povești despre tați și mame care au făcut sacrificii pentru copiii lor. Mărturisirea lui Halil Ibrahim a atins o coardă sensibilă și a declanșat o conversație mai profundă despre ce înseamnă cu adevărat dragostea. Printre mesaje, unul a fost repetat: "Mulțumim că ne-ai amintit că familia este cel mai important lucru." Halil Ibrahim, fără să vrea, devenise un simbol al iubirii paterne. S-ar putea să nu știm niciodată toate detaliile din jurul acelei decizii. Dar ceea ce este clar este că Halil Ibrahim a decis să vorbească din suflet. Într-o lume în care aparențele domnesc, promisiunea ei din dragoste pentru fiul ei a fost un gest autentic și puternic. De ziua mamei, cu o singură propoziție, a reușit să spună o poveste despre dragoste, sacrificiu și dăruire care va rămâne întipărită în memoria tuturor. Pascali.